Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Eu sunt Meme și, ca de obicei, înainte de toate, vă reamintesc cât de minunați și puternici sunteți. Astăzi voi face o citire generală colectivă pentru a vedea cum ne învăluie energia, care este potențialul cel mai apropiat de noi înșine în aceste momente. Dacă ai accesat acest clip, înseamnă că ești pe aceeași frecvență cu această citire și te încurajez să urmărești mesajul, poate aduce o valoare adăugată în viața ta. Mulțumesc tuturor celor care sunteți parte din comunitate pentru mesaje, sprijin și suport. Mi-a fost tare dor de voi, am revenit din vacanță, iar dacă ești aici pentru prima dată, îți urez bine ai venit. Te invit să te abonezi și să apreciezi acest clip în măsura în care găsești utile informațiile. Să vedem pe ce ne putem baza. Din punct de vedere astrologic, avem pe această zi de 18, deși timpul este relativ și mă conving din ce în ce mai mult de acest lucru, o poziție între Soare și Pluton. Soarele este în Rac și Pluton retrograd la 0 grade 36 de minute, ceva de genul acesta, în Vărsător, între Venus și Pluton din Vărsător, între Luna din Săgetător și Jupiter din Geme. Pe semne că această zi ne vorbește despre dorința de a face voia noastră, ceea ce pe de-o parte este și normal, însă atâta vreme cât suntem în acord cu legile divine și cu un simț civic de apreciat. Pentru că singuri nu reușim să facem un pas înainte, trebuie să ne bazăm pe comunități, sub o formă sau alta, în funcție de definiția pe care o avem despre comunitate în dicționarul nostru propriu. Avem de-a face cu lupte pentru putere, cu mici obsesii, cu reușită pe alocuri, cu ridicarea stimei de sine, cu tranziții, cu schimbări de situații care ne pot scoate din zona de confort. Putem accesa comunicare la un alt nivel, la un nivel mai profund. Ne ajută în această direcție și Neptun, care este în perioada de retrogradare acum. Este o zi unică, pentru că nu se aseamănă cu nicio altă zi. Cum suntem și noi de altfel, unici, dar interconectați prin câmpul de energie. Să vedem pe ce ne putem baza astăzi. Ce ne ajută? Mișcare, roata destinului și să ne eliberăm de rezistență la schimbare, să știți, pentru că este un paradox. Lumea în care trăim noi acum, realitatea asta pe care toți o vedem, este în plină tranziție, se schimbă, parcă s-a întors lumea cu susul în jos, trecem prin diverse situații cheie, dar și cumpănă, care au legătură cu noi, la nivel de spirit. Și atunci, în mod direct, cei care opun rezistență la schimbare vor fi cel mai probabil din ce în ce mai afectați, pentru că nu pot atinge acest potențial major de manifestare prin a-și folosi liberul arbitru să-și schimbe viața. Avem numărul Soarelui, deci ceva din ce poate începe astăzi duce către ziua de 19, să spunem, de la energia Lunii la energia Soarelui. Energia Lunii și energia Soarelui sunt complementare, unul fără celălalt nu ar putea exista. Este ca și când am coexista. Asta se poate întâmpla. Se pot aplana niște conflicte, putem face pace, armistițiu, putem coexista, putem accepta niște situații care, până la urmă, ne aduc un beneficiu, deși în momentul în care le traversăm sau se activează în viețile noastre, nu pare. Și copacul în flăcări. Aici ne spune că începem ceva nou. Este focul, intenția care, desigur că trebuie urmată și de acțiune. Focul este energie masculină și avem nevoie să corelăm mentalul cu emoționalul pentru a putea manifesta, pentru a putea vedea rezultate în viețile noastre. Ceva nou începe. Când poate începe ceva nou? Uite, între data de 18 și 30 pot fi aici și 3 săptămâni implicate sau
Este vorba despre acest număr 3 care reprezintă copilul, curiozitatea, capacitatea noastră de a crește, de a ne maturiza, de a deveni responsabili pentru lucrurile pe care le facem, le gândim, de a acționa și se pot întâmpla oricând. Avem numărul 18, numărul 19 și numărul 30. Poate rezonați cu asta. Poate fi vorba și despre luna martie, dacă rezonați cu acest aspect. Poate fi vorba și despre ceva care realmente se naște și potențialul cel mai apropiat de voi în acest moment este să reușiți să materializați ceva concret. Poate fi vorba despre relații, despre pasiune, despre o sarcină, despre un nou loc de muncă. Avem aici forță de atracție. Este multă chimie și energie intensă, pe alocuri și sexuală. Soarele arde. Soarele, pe de-o parte, este viață și vitalitate, dar totul trebuie să aibă un echilibru. Aici se simte lipsa apei, lipsa emoțiilor. Deci este o zi care ne îndrumă practic către emoții, să facem apel la emoții, pentru că doar prin mental nu putem reuși. Sau este o zi prin care să fim atenți la ceea ce emitem. Am avut recent pe 15 și 16, când eu am lipsit, o conjuncție importantă dintre Marte, acțiune, Uranus, care înseamnă rebeliune, inovație, și Algol, care este o stea fixă. Algol, în literatura de specialitate, vorbește despre necazuri. Este denumit, intitulat capul meduzei, atât că meduza a trecut printr-o provocare până să ajungă un personaj negativ. Aș vedea acest lucru ca pe... să fim atenți ca impulsul, acțiunea, intenția de la baza acțiunii noastre să nu ne facă să ne pierdem mintea. De ce? Pentru că trebuie implicate și emoții acolo. Empatie, simțire, iubirea de aproape și așa mai departe. Nu putem trăi ca într-o junglă. Sau v-ați îndrăgostit, sau cineva s-a îndrăgostit de voi și și-a pierdut capul, metaforic vorbind, într-o notă pozitivă. Ia uite, avem fix luna, 7 de bâte, 3 de cupe, 2 de spade, cavalerul de monede și magicianul. Această energie îmi vorbește despre faptul că unii dintre voi luptați cu un sentiment, o trăire care s-a activat recent, surprinzător, pentru că am avut această energie extrem de venită de nicăieri, din neant așa, în urma conjuncției pe care am avut-o, despre care am vorbit, care v-a înfuriat pe unii, pe alții v-a determinat poate să faceți ceva, sau a fost fix impulsul de care aveați nevoie să acționați într-o anume direcție. Ceva ce v-a bucurat, dar pe de altă parte v-a și întristat, sau aici poate fi spus un ochi râde, un ochi plânge. În tot cazul, ultimele evenimente care s-au întâmplat la nivel de mental colectiv cumva au sensul de a ne ajuta pe noi să ne ajustăm, să ne trezim în conștiință și vom vedea rezultate foarte clare în curând dacă noi alegem să ne folosim puterea de co-creator, puterea noastră de a manifesta, pentru că manifestăm chiar și atunci când, nu știu, facem o mâncare, gătim ceva. Aia înseamnă că suntem creatori. Din perspectiva relațiilor, pentru cei care sunteți singuri în acest moment, energia vă ajută să scăpați de frici. Se întâmplă lucruri în jurul vostru, aveți discuții, purtați discuții, întâlniți oameni care fie vă activează fricile, fie vă ajută să luați niște hotărâri importante. Doiul, în general, este o energie feminină a parteneriatelor. Aici este o teamă de necunoscut, o teamă de a nu ști ce mă așteaptă.
Însă, de îndată ce ne liniștim, de îndată ce vă este clar ce vă doriți, prin energia focului și a pământului, puteți întâlni pe cineva și este fix alegerea voastră despre cum și când. Contează istoria vieții voastre, contează modalitatea în care gândiți, parte de bucurie și de un partener puteți avea oricând. Cei care faceți parte din relații deja stabile. Aici sunt niște lucruri care nu se potrivesc. Este vorba despre o situație și despre voi doi. Unul nu este sigur de ceva, iar celălalt este foarte entuziasmat. Unuia dintre voi îi place ceva, celuilalt altceva. Ideea este să ajungeți la un numitor comun, să ajungeți la un consens, pentru că veți avea parte și voi și partenerii de bucurie. Poate fi vorba aici despre faptul că cineva v-a blocat recent și nu știți de ce, dar energia vă spune că vă puteți bucura de o reușită, de un răspuns, de o clarificare de îndată ce ieșiți din această stare a incertitudinii. Practic, în loc să vă gândiți la ceea ce se întâmplă, vă uitați la un film, spre exemplu. Atunci când vă luați energia din problema care vă stresează cel mai tare, atunci puteți primi răspunsurile, pentru că nu mai stați concentrați pe ceea ce vă supără. Poate fi vorba aici despre o luptă, despre niște activități pe care le faceți în cuplu, care sunt încă ușor confuze, dar care se lămuresc până la urmă. Aveți niște soluții, aveți niște alegeri de făcut, dar soluțiile vă vor veni la îndemână de îndată ce vi se limpezește mintea. Pentru că, așa cum am spus, am avut această conjuncție. Pentru cei care sunteți în perioada de separare, aici este vorba despre o îndepărtare, este o alienare, este cumva melancolie, nostalgie și poate avea legătură cu acea conjuncție, poate avea energia racului pe care ne aflăm acum, legătură cu asta pentru că racul tinde să trăiască în trecut ca arhetip, poate avea legătură cu opoziția dintre lună și Jupiter. Luna este subconștientul și emoțiile, iar Jupiter în Gemeni tinde să se blocheze acolo pe ceva ce poate a durut, pe ceva ce poate facem în mod constant și atunci nu putem depăși o anume situație și situația se poate depăși, puteți avea un rezultat concret, indiferent ce înseamnă acest rezultat, de îndată ce vă dați seama de niște lucruri care au legătură cu viața voastră. Doiul mai este și energia care multiplică. 1 inițiază și 2 multiplică ceea ce face 1. 2 ori 1 egal 2. În zona planului material este ceva ce nu vă convine, fie luptați pentru ceva, vreți o vacanță, vreți o dihnă, vreți un concediu, fie vreți să faceți niște lucruri, aveți un mic suspans, îndrăznesc să spun aici, care are legătură cu banii, cu salariul, cu niște plăți, este ceva care vă tulbură liniștea pe care o aveți în mod normal. Și aceste lucruri se rezolvă. Acesta este Mercur și Mercur acum în Leu se uite către tot potențialul bucuriei vieții. Poate vreți să cheltuiți, poate vreți să faceți niște lucruri, dacă plecați în vacanțe, indicat este să fiți calculați și cumpătați, orice este posibil. Puteți găsi un loc de muncă, acest blocaj este dezactivat de intenția voastră în mod direct. Când spune omul, gata, până aici, atunci se întâmplă lucrurile. În zona medicală, poate fi ceva legat de piept, să aveți ceva provocări la nivel de piept, să fie așa ceva metaforic vorbind, o greutate în piept. Poate fi vorba despre un tratament, poate fi vorba despre o așteptare, o externare, poate fi vorba despre sistemul limfatic, poate fi vorba despre lichid, despre drenaj.
și aceste lucruri se pot remedia. Toate bolile noastre au cauze emoționale. Se repetă 2 de spade, pe semne că la nivel de mental colectiv, astăzi lumea trece prin această perioadă de și eu al cui sunt, și mai este și vorba eu cu cine votez, și nu am zis-o întâmplător. Trecem toți așa printr-o perioadă în care lucrurile par incerte. Cu cât ne recăpătăm mai repede simțul rațiunii și capacitatea de a discerne, de a nu ne lăsa tulburați de factori externi, cu atât mai repede ne punem pe traiectoria cea bună și lucrurile se rezolvă. Fie că vorbim despre relații, fie că vorbim despre planul material, despre planul financiar. Sunt niște necunoscute acum, niște lucruri la care poate nu aveți acces sau niște lucruri de care nu vreți să vă ocupați acum. Ideea este că orice este posibil. Deci asta este concluzia pentru această zi. Vreți să vă bucurați de viață și bucuria poate fi accesată. Este o frecvență. Pajul de bâte ne vorbește fix despre intenție, despre un copil, despre ceva ce poate are legătură cu familia voastră, cu ai voștri copii sau cu membrii familiei voastre care se poartă imatur sau cu cineva care nu-și arată vârsta. Și aici sunt aceste dubii. La nivel de cupluri există o înțelegere greșită, există o disfuncționalitate, să o denumesc așa, între ceea ce spunem și ceea ce se percepe de către celălalt. Este o interferență aici. Unul dintre voi, am spus, este într-o direcție, celălalt într-o direcție, cu atenția, și acolo se pot produce mici conflicte, mici supărări. Lucrurile, știți, când se liniștesc, când fiecare își vede de treaba lui, când fiecare om își caută alinarea în propria sa persoană și în propriul suflet. Poate fi vorba despre o comunicare, poate fi vorba despre un gând rămas undeva, despre un blocaj, despre o idee care s-a fixat în spațiu și în timp și trebuie să o eliberați. Poate fi vorba la nivel medical despre repaus, despre odihnă. Poate fi vorba despre faptul că mulți dintre voi încercați să schimbați niște lucruri, dar pare că situația rămâne neschimbată și ați ajuns la capătul puterilor. Energia vă spune că în loc să vă duceți în 10 de bâte, în epuizare și în acea stare de abandon, să spunem, sau de înfrângere, cum vreți să-i spuneți, puteți să treceți o etapă mai departe. Există un salt aici, aveți un remediu, aveți o soluție mult mai bună decât v-ați imagina voi, să ieșiți din această lipsă, din această nereușită. Deci puteți depăși. Aici este personajul care se ridică și acționează, dar prin alte căi, prin alte metode. Regina de spade, prin rațiune și discernământ. Dacă doriți să vorbiți cu cineva în această perioadă, indiferent cu cine, dacă aveți niște chestiuni importante de rezolvat, să știți că mintea vă va fi un bun aliat, dar trebuie să vă fie și scut. Asul acesta de spade aici este în mâna unei energii feminine și avem energie feminină în 2 de spade, energie feminină în 2 de spade aici. Adică puteți construi ceva, dar undeva trebuie făcută o mică ajustare. Dacă aveți ceva de rezolvat, schimbați un pic placa sau încercați să nu dați putere emoțiilor voastre, să nu vă enervați, exact așa. Aici sunt niște chestiuni legale pe care le puteți rezolva, sunt niște acte care acum pot fi soluționate, făcute, semnate. Este vorba despre o cercetare, un studiu și este vorba despre întoarcerea la minte limpede. În zona relațiilor de cuplu poate fi vorba, exact cum am spus, despre faptul că unul dintre voi este mai activ, celălalt este mai pasiv la propriu în legătură cu viața voastră și relația voastră. Dacă sunteți singuri, să știți că sunteți apreciați, veți fi percepuți inteligenți, veți fi percepuți cu mintea ascuțită. Și mintea aceasta ascuțită va aduce
puterea de a face lucrurile. Foarte mulți dintre voi veți avea această tendință, incluzându-mă, să acționați rapid, iute și poate să fiți un pic tăioși. Sau poate este o zi mai degrabă potrivită pentru a comunica scurt sau scurt și la obiect, fără multe artificii și floricele. Și mai avem un cavaler de cupe. Exact cum am spus, ne lipsește componenta apă. Unii dintre voi veți primi niște declarații de dragoste, unii dintre voi aveți nevoie de o certitudine că cineva simte ceva pentru voi. Aici sunt sentimente, dar este și istorie, este și multă confuzie și multă incertitudine. Important este ca cineva să facă primul pas și de îndată ce unul dintre voi stârnește energia și acționează, rezultatul va fi acesta al magicianului care ne întoarce. Totul este posibil. Ce ne spune acest 4 de spade? Energie masculină, dar este și moartea. Nu te poți opune acestei perioade din viața ta, însă poți să o schimbi. Pentru că ești plin de resurse, capacitatea ta este nemărginită. Ai o grămadă de soluții și de posibilități la îndemână să schimbi situația, să te transformi din cel care a fost izolat sau neîndreptățit în omul care poate. Ce ne spune regina de spade? Rațiunea este cheia și aici avem numărul 17, știți că fac mereu referire la cartea lui Richard Rudd, care ne vorbește despre omnisciență, claritate mentală. De îndată ce știți, de îndată ce luați această hotărâre de a soluționa ceva, rezultatul vine la pachet, predefinit. Apar primele semne că lucrurile pot funcționa așa cum vă doriți voi. De ce este 2 de spade aici de 2 ori? Îngrijorare că lucrurile nu ar fi așa cum presupunem noi. Noi presupunem încă de la naștere, în general, dar presupunerile greșite, scenariile din mintea noastră sunt inamicul nostru numărul 1 și trebuie să ne schimbăm modul de a gândi, indiferent că suntem singuri, despărțiți sau în relații, sau că avem provocări la nivel financiar sau medical. Noi putem parcurge, noi putem depăși, noi ne putem depăși și pe noi înșine în fiecare zi dacă lăsăm îngrijorarea deoparte. Cum? Prin temperanța, prin diplomație, prin echilibru. Și aici este roata destinului. De aici era, scuzați-mă, roata destinului cu numărul 19. Ceva ce astăzi se petrece, hotărârea voastră de astăzi, energia cu care vă treziți dis de dimineață, vă va ajuta să obțineți ceva, o soluție, un rezultat, o concluzie. Și copilul, numărul 18. Prin energia copilului, am spus că aici avem 3, care în numerologie este energia copilului, avem împărăteasa, care ne ajută să ne dezvoltăm, și 18 de la lună. Este soarele în rac, dar este acasă la lună. Soarele este ca și când se adaptează, deci energia masculină trebuie să facă un pic spațiu apei și emoțiilor. Prin vorbă blândă dezarmați orice conflict, prin vorbă blândă, prin a nu intra în niciun conflict, indiferent ce auziți în jurul vostru. Poate fi vorba despre copii, despre niște schimbări care implică copiii aici. Sunteți stresați, pleacă la studii, încep noi etape din viața lor sau poate discuțiile voastre sunt din cauza copilului, poate unii dintre voi faceți mai multe, sunteți mai implicați aici și celălalt absent sau se implică prea puțin. Acest dar de la univers vă ajută să puteți. Acest om bogat aici este un om care poate, nu se simte neputincios. De asemenea, să aveți grijă la lucruri care
țin de acte, tot soiul de acte, mai ales dacă plecați în deplasări cu mașina și așa mai departe. Tot ce ține de aparatură, pentru că Uranus guvernează și rețeaua de electricitate, tot ce ține de circuite electrice, de apă, tot ce ține de aere condiționat. Eu, spre exemplu, ieri nu am putut filma pentru că am avut pană de curent și apoi a fost furtună. Sunt tot soiul de lucruri care se petrec în viețile noastre și o întrerupere într-un circuit electric de obicei ne resetează. Adică ne oferă această liniște și din liniște ne vin idei mai bune. Pentru că ieșim din ceea ce făceam și atunci avem timp să gândim. Talismanele. Uite, racul și floarea vieții. Aici avem un 3 de bâte. 3 de cupe și 3 de bâte. Să știți că soluția care este la îndemână este ușor de accesat și este reparatoare. Dacă aveți niște reparații de făcut, se rezolvă. Nu vă stresați. Stresul de astăzi devine istorie peste o lună de acum înainte. Dacă vorbim despre sănătate, indiferent de provocările medicale pe care poate unii dintre voi le aveți, stresul în plus poate genera, poate duce către alt tip de somatizare. Încercați să vă încurajați, să fiți optimiști. Pe de altă parte, pentru alții dintre voi mesajul este să faceți un pas înainte, pentru că deja știți cum. Uite, o soluție în plan medical, o soluție la nivel de suflet, o soluție care vă ajută pe voi să vă liniștiți. O veste, cineva este vulnerabil aici în fața voastră, cineva poate vorbi frumos, își poate schimba perspectiva, starea, își poate schimba abordarea în ceea ce vă privește. Un as de monede și este dat de la univers, se repetă această temă, o oportunitate, ceva nou începe, poate începe dacă voi folosiți energia, pentru că noi toți suntem magicieni și poate începe un alt drum, o puteți lua de la început, în diverse domenii, în diverse arii, în ceea ce vă doriți voi, situația poate deveni mai frumoasă. Aleg puterea. Puterea este în voi înșivă și aici mai poate fi vorba despre regenerare la nivel de corp fizic sau regenerare emoțională. Vă puteți regenera. Suferința voastră este menținută de mintea voastră. O vacanță, o bucurie, niște vești extraordinar de bune pentru unii dintre voi care clar vă aduc bucurie. Vă întâlniți la jumătate de drum, cineva se gândește la voi, uite aici este un unicorn sau un porc care zboară, este tare drăguț. Și asta înseamnă că suntem nu naivi în energia aceasta a copilului, într-o energie pură, care ne spune că da, noi putem reuși și ceea ce simțim noi este valid și este conform cu realitatea noastră. Deci niște lucruri pot căpăta sens. Sunt niște rezultate optime aici. Poate ține de familia voastră și de copii dacă aveți, sau este vorba despre voi și despre stima voastră de sine care crește. Din nou tema copilului, care și ia zborul pentru unii dintre voi, sau copilul, dacă vă îngrijorați pentru copii. Pot rezolva ei niște lucruri care vă ajută și pe voi, sau ar trebui să-i lăsați să-și rezolve problemele. Uite, roata destinului din nou și aici am avut eternul dans al iubirii, al întregirii, 18 și 19, soarele și luna. Relație. Lucrurile nu vor sta mereu așa sau sunt ciclice relațiile, lucrurile în relații. Ideea este să ne păstrăm rațiunea și discernământul și respectul unul față de celălalt, pentru că așa nu mai luăm lucrurile personal. Pentru alții mesajul este să fiți un pic mai independenți, pentru că sunt amestecate lucrurile, peștii ca arhetip.
înseamnă o energie care se amestecă, totul este la grămadă, nu știm cine-i cine și așa mai departe. O situație frumoasă, este o zi care poate trasa un potențial foarte bun pentru voi. Și numărul 5, care reprezintă înaltul preot, ceva oficial, deci este un fel de garanție. Înaltul preot ca energie este Taurul. Taurul vorbește despre siguranță, despre prosperitate. Taurul vorbește despre siguranță, prosperitate. În Taur aici s-au întâlnit Marte, Uranus și Algol, adică ceva ce poate v-a zguduit, totuși vă duce acolo unde trebuie să ajungeți voi. Poate fi vorba despre o instituție unde lucrurile se rezolvă, despre treburi legate de relațiile voastre care sunt în plină schimbare. Eu vă mulțumesc tuturor, vă doresc să aveți o zi minunată, să ne reauzim cu bine, vă doresc vacanță plăcută dacă sunteți în vacanță și mult bine. Pa, pa!